Iubiți frați și surori, evrei originari din România și cei care trăiți în România, bunul Dumnezeu să vă binecuvânteze cu sănătate. În special acum, mai mult ca niciodată, avem nevoie ca Dumnezeu să ne ajute să învingem coronavirusului în curând. Sărbătoarea de Pesach are un caracter special în rândul sărbătorilor poporului evreu. Aflăm despre acest caracter special al sărbătorii de Pesach din comandamentele divine legate de ea, precum jertfa pascală, consumul de mața, pască și de maror, rădăcina mare, băutul a 4 pahare cu vin. Alt codanament divin special care nu se leagă de nicio altă sărbătoare este lectura Agadei, povestirea conținutului sărbătorii, după cum este scris în Tora, și le vei povesti fiilor tăi în această zi, din capitolul Exodul. Prin ieșirea din Egipt, strămoșii noștri și-au câștigat libertatea, existența ca popor liber capabil să-și aleagă calea vieții și să-și asume îndatoria de a învăța Tora și comandamentele ei. Strămoșii noștri au reușit acest lucru nu numai pentru ei înșiși, ci pentru fiii și urmașilor pentru vecie. De aceea, Tora a pretins ca sentimentul libertății să fie păstrat de poporul evreu, iar fiecare generație să-l reînnoiască. În acest sens, Tora a poruncit ca fiecare generație a poporului Israel să povestească despre ieșirea din Egipt, precum și să consideră și să-și imagineze că ieșirea din Egipt s-a petrecut în fața ochilor lor. Iată ce scrie în Agada: oricine povestește cât mai mult despre ieșirea din Egipt, lăudat să fie. O aluzie la aceasta a fost găsită chiar în cuvântul ebraic Pesach, care a fost interpretat și sub forma Pe, 2 litere înseamnă gură, Shach, 3 litere povestitor, respectiv că gura a primit porunca de a fi povestitorul eliberării. Toraua prevede în multe locuri din text obligația de a învăța conținutul ei pe fiii noștri și de a educa în direcția respectării poruncilor divine. În privința ieșirii din Egipt, faptul este accentuat în mod deosebit. Nu există nicio altă sărbătoare în care educația copiilor să ocupe un rol atât de important ca în sărbătoarea de Pesach. Și le vei povesti fiilor tăi. Și dacă fiul tău nu te va întreba, să-i răspunzi. Înțelepții noștri au stabilit diferite reguli pentru a-i face pe copii să participe la lectura Agadei. În Talmud se povestește că Rabbi Akiva obișnuia să împarcă nuci copiilor în seara de Pesach pentru ca aceștia să nu adormă și să poată participa la seder. Rambam, Rabbi Moshe ben Maimon sau Maimonide a scris: trebuie să facem ceva deosebit în organizarea desfășurării serii, pentru ca fiii să vadă diferența ei de celelalte seri și să întrebe prin ce se deosebește această noapte de celelalte nopți. Fiecare părinte are sarcina de a povesti fiului său conform posibilităților sale și puterea de înțelegere a fiului Agadaua, și Agadaua servește doar ca bază de pornire pentru poveștile și explicațiile tatălui copiilor. Înțelepții noștri au menționat 4 tipuri de fii care trebuie educați. Noi toți trebuie să le răspundem la întrebări și să le povestim despre ieșirea din Egipt. În Agada scrie: Tora a vorbit în fața 4 fii, unul învățat, unul nelegiuit, unul naiv, unul atât de îndorat că nu știe nici măcar ce să întrebe. Prin extensie, explicația este că cei 4 fii reprezintă o familie formată din 4 generații, fiecare din ei fiind reprezentantul altei generații. Bunicul, care are cunoștințe vaste în Tora, este sincer în credința sa. El nu are întrebări, totul este clar și cunoscut. Fiul său, însă, învățat, care a studiat și alte discipline, este liber cugetător, necredincios, are întrebări și vrea să știe și să înțeleagă ce reprezintă aceste mărturii, legi și porunci pe care Dumnezeul nostru vi le-a poruncit. Întreabă acest fiu. Învățatul nu și-a crescut și educat fiul pe calea tradiției părintești, ci l-a lăsat să-și adune cunoștințele din alte domenii din afara Torei. Fiul s-a rupt de tradiția lui Israel.
Autorul Agadei îl numește Rasha, nelegiuit. Pentru el, seara de seder aparține generațiilor trecute. El nu organizează o masă de seder în prima seară de Pesach. Întrebarea sa este cea a omului care nu caută niciun răspuns. Ce vă trebuie vouă acest ceremonial? Fiul nelegiuitului a crescut într-o casă care nu are nimic în comun cu tradiția. Odată el a fost în vizită la bunicul său, unde a văzut o masă de seder organizată conform tradiției și normelor halachice și își aduce aminte de acea seară. Poate că a văzut o masă festivă și în casa tatălui său, dar nu a văzut o masă de seder unde citirea Agadei avea un loc central. Acest fiu este numit Tam, cel naiv, necunoscător de către autorul Agadei. Întrebarea sa este cea unui om simplu, necunoscător, neînvățat. Ce este asta? Fiul necunoscătorului al omului simplu este cel de-al patrulea fiu menționat în Agada. El nici măcar nu știe ce să întrebe. Niciodată nu a văzut un seder de Pesach făcut conform tradiției și normelor halachice, nici în casa tatălui, necunoscătorul, nici în casa bunicului său, nelegiuitul. De aceea, el nu pune nicio întrebare. Dar cum trebuie noi să ne comportăm față de el? Autorul Agadei spune, deschideți gura. Cel care organizează masa de seder trebuie să deschidă gura și să povestească totul de la început până la sfârșit. Din păcate, în ultimele generații, multe familii au trecut prin prefacerea familiei cu cei 4 fii și în Israel și în România. Fiecare familie și fiecare casă are povestea ei. Cu toate acestea, trebuie să căpătăm puteri și să îndeplinim această poruncă divină de a povesti despre ieșirea din Egipt, de a ne apropia de tradiția strămoșilor noștri și de ne întoarce la ea. Am spus mai înainte că prin ieșirea din Egipt strămoșii noștri și-au dobândit libertate. Însă trebuie să știm că nu numai libertatea politică nu este suficientă poporului pentru a trăi cinstit. Așa cum am văzut în decursul ultimelor generații, corupția și lăcomia au ajuns să domine existența și viața socială. Omul, în fiecare loc în lume, are nevoie de credință și îndreptare morală. Doar pe această cale va simți pe deplin gustul vieții libere. Închei această relatare cu binecuvântarea pe care o adresez tuturor ascultătorilor prin televizia internațională din România și Israel. Sărbători fericite și sănătoase, cu bucurii și cu ajutorul Dumnezeu în anul viitor, vom sărbători cu întreaga familie și cu prieteni. Shalom din Ierusalim, capitala Israelului.